Tăceți! Filmezi! Uite! Cea mai mare bucurie pe minții. Un iepure. Păi nu vezi tu mai unde e și unde e pisica? Ia uite. Am arătat partea cea mai bună. A, vă treci jos. Da. Îmi plac filmările lui. Le-ai văzut, nu? Să mișcă atât de repede cu aia, că nu... Da, a făcut odată cu Mici să juca și dacă n-a sucit telefonul, da, mețise miul. Ce cați? Cășuri? Data viitoare. Și ăsta ce cată? Eu nici acum nu înțeleg de ce l-au dat. De ce nu l-a păstrat acolo cu cățelul ăla. Nu știu, iet. Asta chiar că trebuia să rețin. Să țin. Unde? Da, el îl întărâtă pisica. Asta e frică de el. Neții, ce proastă ești. Mai vânează și ea. Hai bă, dă-te jos. Da, Te urmărească Mici. muscă. Da, prinde muscă să pică. Pe bune, și le mănâncă. Oh. Aia mea nu mănâncă, eu mă și le dau numai acolo. Dar cum am mâncat cu mine? Șoricea. Am mâncat șoricea. S-a jucat pe el? S-a jucat? Nu acolo. Haide. Nu, e bine până la urmă, știi? Da, în cazul nostru, că stămaci. Ia fie de asta. N-am văzut măța mai proastă. Nu te prover ce mănâncă pe acolo. Ce mănânci, mă? Dă și mie. Și nu are nicio treabă, pă. Ia. Lasă, măi, nene! Mă, nene! Că nu i-a făcut nimic! Mai degrabă s-a speriat. Dă și mie o căpșună. De unde, mă? Nu-i căpșunile aceea lângă tine zi de zi? Nu e. Hai, iepure, la Hector. Să vezi cum se joacă Hector cu tine. Ia vedem la Hector. Face Hector ceva cu el? Ce accelerație are. Pisica mai merge, a?
ca să mai învață că ești, mai intri, ieși, dar ăsta vede acum. Nu știu, ale pe Dă jos! Oh, ce drăguț! Ah. Dă jos! Gata! Baterii baghet? Dar ai văzut cât de tare? Tare, tare. Văd ca în rățușca. Când eram în brațe. În brațe, în pumn. Ia uite-l pe ăla cum s-a cuibărit. Ce faci, măi, nene? Ia uite-l pe ăla cum s-a cuibărit. Băi, nebunule, știi să te descurci singur? Cred că o știe. Nu mai au piciorul peste. Ai terminat? Dă moabe. Ai încurcat. Ia uite și ăsta. Nu mai te ține, da. La rup. Am mai terminat când afară. Ce vezi, crezi că mai faci? Ba, dă-le un băț în cură aici. Nu-i curvă, ai? În mers. Da, n-am simțit când am dat cu piciorul în el. Dacă ești nesimțit, cum să simți? Vezi că umăr floarea aia. Adică capul floare. Băi, frate, fiți ar florile de râs că ți le tunde eu într-o zi. Băi, frate. Mi-am jucat de ne-am râs. Acum ne uităm de ne râdem. Dacă ține cât scrie până ăla, bun, la 4 lei. 4 lei. Garantie 5 ani. Wow, ce viteză bagi. Sigur, nu are... N-ai că te-l Nu, băi, nu-i, ăla nu-i, a fost neric, bă. Dacă e plastic și trebuie scos. Ce faci, bă? Dacă se încarcă și ține așa cum ține toată noaptea, Să vezi florile când... mai jos florile, rozește, dar i-am cărat iepurile din ea. Mănâncă pietre. Bă, ai vorbit cu neamiția? Tangina? Nu am... Da, de eu... Bai, că-i trebuie un cas. Am vrut să-mi dea un ieri de la mine, dar n-am vrut să le iau. Trebuia să-l iei. Că ăsta-ți face toată va. Mergi tu cu el. A păscut cu piedul, bă. Să-l la faci, că la faci câștig mai mult. Uite așa, că s-a apucat mutama. Mai e obos. Uite-l pe ăla ce se înghesuie sărac. Bă, fugi, să vezi ce se aude. Ce bine! Acolo o vedeți pe nebuna Remi. Au. Uite-l. Ce fuge. Ce faci, băi?